Mulțumim, Marius, pentru prezentare foarte faină. Eu astăzi o să vă vorbesc despre cum inteligența artificială rescrie marketingul, regulile marketingul online. De fapt, cum spunea și Tudor, vorbim despre inteligența artificială de câțiva ani, dar ea există de foarte mult timp. Și mi-aduc aminte un episod din vara lui 2019. Participam la summitul TED în Edinburgh, în Scoția, și pe scenă a venit o jurnalistă de la The Guardian, cea care a început investigația Cambridge Analytica. Dacă vă mai amintiți, acea investigație despre cum datele noastre din social media sunt utilizate în interpretare și profilare psihologică de către niște companii, astfel încât să ne schimbe decizia de vot. Ne-am dat seama din momentul acela ce putere extraordinară poate să aibă inteligența artificială și acest deep learning și machine learning. Cred că, de fapt, deja trăim într-un science fiction. O să fie și mai dur acest science fiction. Și cred că fiecare dintre noi ar trebui să decidem, fiecare în parte, ce facem cu acest nou viitor care e deja aici. Pentru că este de departe cea mai puternică revoluție prin care omenirea trece și va trece, dar este și cea mai riscantă în același timp pentru noi toți. Și discutam despre etică, se vorbește prea puțin despre etică, pentru că toate marile state ale lumii, în clipa de față, se află într-o cursă a înarmării în inteligența artificială și etica este subiectul cel mai rezidual. Nu ne interesează etica acum, ci ne interesează cine ajunge cel mai rapid, iată, la superinteligență în AI. Pentru că suntem acum doar la început de drum cu AI-ul. AI-ul va ajunge la AGI. AGI înseamnă Artificial General Intelligence, când inteligența artificială va avea același nivel de IQ și capacitate cognitivă ca oricare dintre noi. Și ulterior o să meargă spre AC, Artificial Superintelligence, în care inteligența artificială va avea un IQ semnificativ mai mare decât orice om care există pe planeta aceasta și inteligența artificială va dezvolta o altă inteligență artificială și tot așa, în momentul ăla în care noi nu o să mai înțelegem nimic. Dar ne va plăti pensiile, nu? În momentul ăla. Vom vedea. Bun. Și era rugămintea organizatorilor să nu vă vorbesc și eu foarte mult despre AI, ci mai mult despre marketing astăzi. Dar nu am cum să fac lucrul acesta pentru că, ce să vezi, inteligența artificială chiar e deja peste tot. Și dacă nu o utilizăm, va fi destul de problematic pentru fiecare dintre noi în viitorul imediat apropiat. Marketingul s-a schimbat mai mult în ultimii 3 ani decât în ultimii, poate, 30-40 de ani. Am trecut rapid în adoptarea acestor noi tehnologii de AI. Dar lucrurile au rămas cam la fel. Brandurile, companiile trebuie să rămână în continuare extrem de agile, extrem de conectate la trenduri și tendințe și ideal cu un grad de adopție cât mai mare. Știți câte companii din România nu au un website, așa, în medie, procentual? Deci datele spun că peste 50% din companiile din România, undeva pe la 55%, nu au un website. Când a intrat așa în adopție de masă internetul, cred că așa o să fie și cu inteligența artificială. Dacă o să luați o decizie strategică de a adopta inteligența artificială în companiile voastre, o să fiți în top 5 companii de departe worldwide. Pentru că gradul acesta de adopție cred eu că o să fie lent și cine o să adopte lent o să dispară rapid. În 2025, peste 60% din companiile globale foloseau inteligența artificială în procesele lor, cu atât mai mult în companiile care sunt în zona de B2B, peste 70% din aceste companii. Și ce au remarcat ele, că obțin o creștere în medie cu 20-30% a eficienței campaniilor lor de marketing, în general. Dar să vorbim puțin despre esența marketingului. Care este esența marketingului? Și marketingul, ca orice altă zonă sau alt termen, are foarte multe definiții. Dar esența marketingului e să
aduce acești oameni, acești consumatori să-i conduci spre punctul de vânzare. Da? Brandurile asta fac în fiecare zi. Ce faceți dumneavoastră aici este tot din zona de marketing. Eu consider că marketingul e de fapt corul și inima oricărei afaceri. Fără marketing nu aveți cum să rezistați. Inclusiv acele business-uri care spun eu nu fac marketing și nu o să fac niciodată pentru că oricum vin clienții înspre mine. Păi vin pentru că ai parte de referral. Oamenii te recomandă prin prisma calității serviciilor sau produselor pe care tu le oferi, dar în același timp, dacă astăzi nu suntem creatori de conținut, că asta au devenit brandurile, asta au devenit companiile, mega creatori de conținut, dacă astăzi nu faci lucrul acesta, exact ca în presa scrisă de mult și care începe să apună tot mai mult, cum discutam și cu Radu, dacă nu ești pe prima pagina ziarului, nu prea există. Adică cine se duce pe pagina 5, poate cândva erau fetele alea pe pagina, nu știu care. Deci marketingul, în esență, rămâne despre oameni. Și va rămâne despre oameni, va rămâne despre relația dintre companii și consumatori, relația aceasta pe care o construiești și o hrănești în fiecare zi și va rămâne despre valoare, valoarea percepută de către clienții tăi prin prisma serviciilor și produselor pe care tu le oferi. În speță, în esență, cam așa se întâmplă. Ce date am văzut surprinzătoare săptămânile trecute este că în general, consumăm foarte mult buget pe atragere de noi clienți și investim semnificativ, infim, pentru fidelizare și loializare clienții existenți. Și ar trebui să ne pună lucrul acesta pe gânduri și să stăm puțin să ne gândim în companiile noastre cât din bugetul de marketing se duce pe atragere de noi clienți și cât pe fidelizarea și loializarea celor existenți. Știm prea bine costuri mult mai mari în prima secțiune. Deci, în principiu, un brand de succes este acela care știe să îmbine aceste fundamente de valoare, de servicii și produse calitative, de consistență, de poziționare și, în fond și la urma urmei, de încredere pe care consumatorii și publicul o au în compania ta, în ceea ce tu oferi, cu aceste tehnologii moderne. Da? Automatizare, RPA, inteligență artificială, personalizare, da? Inclusiv WePad, unicornul românesc care este în zona de RPA, se duce în clipa de față și shiftuiește întreg business-ul, întreg modelul de business înspre agenții AI. AI nu înlocuiește marketerii, înlocuiește doar pe acei marketeri care nu știu să folosească AI. Asta e deziderat important. Și apoi, această prezentare este făcută cu AI, a fost făcută în 15 minute, pentru că am mai stilizat eu pe aici, pe acolo niște lucruri. Dacă vreți să faceți niște prezentări super rapid, vă grăbiți, folosiți Gamma.app. Este un tool extraordinar. Puteți să încărcați acolo informații, documente, un PDF și vă generează o prezentare cât ai spune pește. Principiile fundamentale ale marketingului, dacă e să rămânem la fundamente. Care sunt principiile fundamentale ale marketingului? În primul rând, să-ți cunoști foarte, foarte bine publicul. Da? Clientul. Cui vinzi, ce frici are, care sunt durerile, care sunt dorințele lui, care sunt nevoile lui. Deci trebuie să ai o cunoaștere profundă a acestor clienți ai tăi, pentru că altfel orice campanie este doar zgomot. Discutam acum un an de zile cu un antreprenor în zona de Home & Deco, care avea un foarte mare e-commerce shop și spunea: Ciprian, ardem în medie peste 1 milion de euro, dar îi ardem efectiv în campanii de marketing, pentru că bătălia e așa de mare pentru atenția consumatorului, încât facem lucrul ăsta și o știm și o facem conștient. Și nu vrei să arzi bani atunci când faci acțiuni de marketing, când faci campanii de promovare. De asta e bine să-ți cunoști foarte, foarte bine audiența. Unde stă, să asculți feedback-ul clientului, să-l integrezi în campaniile de marketing. Să construiești încredere. Da? Peste 71% dintre consumatori aleg brandul chiar dacă e mai scump, pentru că are încredere în brandul respectiv. Creează valoare reală, un mesaj bun, nu salvează un produs sau serviciu slab sau prost.
Asta știm prea bine, la fel și cu campaniile. Da? Ne lovim și noi de aspectul acesta, vin clienții spre agenții și spun generați mai mulți clienți, generați mai mult business, ăsta e bugetul pe care l-am. Dar nu se uită de fapt și nu își face o radiografie, o analiză a ceea ce oferă. Pentru că ecuația e mult mai complexă și o știm prea bine. Ai context de piață, ai schimbări de comportament ale consumatorilor, e vorba de politica de preț, de politica comercială. Sunt multe aspecte care impactează. Nu doar agenția de marketing poate să facă minuni. Trebuie să fie hai să spunem, o conlucrare super strânsă și fi consecvent. Brandurile recunoscute și respectate sunt cele care sunt consecvente. Adică în comunicare, în poziționare, pe oriunde comunicați, să aveți aceeași linie, același ton, aceeași personalitate pe care o transmiteți, aceleași valori. Evoluția marketingului, știm prea bine, a evoluat de la campanii TV sau campanii pe panouri outdoor sau campanii în presa scrisă la campanii care se bazează pe date, campanii care se bazează pe social media marketing, pe influencer marketing, la campanii care astăzi sunt AI-driven, adică campanii care merg în mod automat, programatice. Iată, cele mai cunoscute tool-uri sunt Google Ads și Meta Ads, Facebook Ads, da, care au propriile instrumente de AI integrate în campaniile lor, Performance Max în Google Ads. Deci, cumva, începe să fie și munca agențiilor sau munca specialiștilor marketing tot mai afectată, pentru că încet o să fie crezul brandurilor că își pot gestiona singuri aceste campanii și acțiunile de marketing prin prisma acestor tool-uri care folosesc inteligență artificială și încet se întâmplă ce își doresc mare parte dintre consumatorii noștri. Mare parte dintre consumatorii noștri își doresc hiperpersonalizare, adresare 1 la 1. Vreau să știi ce îmi doresc, vreau să știi cum mă numesc, vreau să știi ce produse am cumpărat în trecut, de ce produse am nevoie. Da? Cum, nu știu, mergem noi la un restaurant și ospătarul deja ne știe tabietul, ne știe comportamentul de consum și ne încântă lucrul ăsta. Cum rescrie, de fapt, astăzi inteligența artificială marketingul așa cum îl știm noi? Păi sunt 4 mari zone. Producția de conținut, astăzi, cu inteligența artificială, a accelerat fără margini. Da? Este deja aproape pe ducă meseria de copywriter. Pentru că majoritatea textelor astăzi sunt create cu tool-uri care au la bază inteligența artificială. Creăm în același timp conținut, da? Textul image, textul video, image to video și așa mai departe. Adică de la un script, de la un prompt, creăm video, creăm muzică, toate industriile se schimbă. Industria muzicală se schimbă, industria cinematografică se schimbă. Deja vedem spoturi care înainte consumau bugete foarte mari de sute de mii sau milioane de euro pentru crearea lor. Astăzi sunt făcute cu inteligența artificială 100%. Personalizarea devine one-to-one. Ce înseamnă asta? Că ne mutăm de la segmentare din aceea clasică, dacă vă amintiți, nu știu, femei, 25-35 de ani, care practică yoga, așa, la o segmentare to-one. Adică trebuie să avem o abordare la nivel de mesaje, unul la unul cu fiecare client. Și lucrul ăsta nu se pare departe dacă avem companii mici, când se pare apanajul companiilor mari, dar o să vedeți că AI-ul democratizează chestia asta. 3. Automatizarea reduce costurile și sunt anumite zone deja unde vedem clar această reducere de costuri, în special în zona de customer support, ce spunea înainte colegul meu legat de chatbots, să ai în permanență un agent care răspunde 24/7 clienților tăi. Și SEO, cei care face SEO se schimbă în mod radical. Nu mai există SEO, există GEO, salutare GEO, este Generative Engine Optimization. Ce înseamnă lucrul acesta? Dacă
crezul este că lumea caută pe Google foarte, foarte mult, nu e deloc așa. Deci, în medie, cam 18% din căutări sunt pe Google astăzi. Doar 18%. Și întrebarea e, unde mai caută oamenii în altă parte? Ei bine, caută cam peste tot. Adică caută pe YouTube, caută pe Facebook, caută pe LinkedIn, caută în multe medii și caută tot mai mult în aceste AI engines, în ChatGPT, în Gemini, în Perplexity. Peste 25% dintre căutările de astăzi sunt în aceste AI engines. Așadar, cum eu ca brand voi fi listat ca rezultat în aceste AI citations. Da? Google a integrat AI citations. În momentul în care cauți ceva, ai acea primă secțiune cu un rezultat, un rezumat de fapt, în care ai și niște citații spre anumite site-uri. Da? Ce am remarcat e că de când au introdus AI citations, au scăzut traficul organic dinspre Google în majoritatea site-urilor clienților noștri. E un impact direct. Și cum fac personalizarea asta hiperavansată de care spuneam, 1 la 1? Păi, vă dau câteva exemple. Amazon face recomandări de produse bazându-se pe analiză cu AI a întregului tău istoric de tranzacție pe Amazon, da? La fel fac multe alte shop-uri online. Netflix îți afișează o listă de filme în funcție de preferințele de comportamentul pe care le-ai avut, de actorii pe care i-ai preferat și vezi în filme. Spotify la fel, îți arată un playlist în baza comportamentului pe care tu l-ai, compilează date de la milioane de alți ascultători și îți dă un playlist cât mai apropiat de preferințele tale. E cum poate o companie mică să facă lucrurile astea? Că aici sunt niște coloși. Păi, în zona de e-commerce, de exemplu, care folosiți e-commerce, este Klaviyo AI. E un tool. Sunt multe altele. Discutam despre o inflație de tool-uri, da? Asta e unul din tool-uri. Klaviyo AI ce face este că analizează istoricul de tranzacții pe fiecare client în parte și transmite e-mail-uri în mod personalizat, e-mail-uri de diverse tipologii, tranzacționale sau de recovery card și așa mai departe, și optimizează momentul în care transmite aceste e-mail-uri sau recomandări de produse. Apoi este Dynamic Yield. Dynamic Yield este un alt tool care permite personalizarea în timp real al website-urilor în funcție de clientul care intră pe site. Mutinity e specializat în zona de B2B, la fel e specializată să-ți schimbe mesajele și dinamica site-ului în funcție de clientul care intră și îți accesează site-ul. Da? Deci, cine folosește genul ăsta de tool-uri, în medie o să vadă creștere 30-35% a ratei de conversie, ceea ce este imens, să-ți crească rata de conversie cu 35%. Asta e un raport din 2025 a celor de la Salesforce. Câteva studii de caz, Nike folosește AI pentru a analiza datele de fitness și după aceea îți recomandă produse, da? Un anumit tip de încălțăminte. Coca-Cola a lansat anul trecut prima campanie totală cu AI în care a introdus Generative AI și a folosit artiști pentru a crea niște creații care au dus milioane de vizionări pe YouTube și Shopify a introdus un asistent AI pe care îl rogi să-ți facă în mod automat descriere de produse în site-ul tău, în shop-ul tău și să facă campanii de e-mail setate în câteva secunde. De fapt, ce a devenit marketingul? Marketingul a devenit o buclă din asta infinită, pornești de la date și cred că, de fapt, cheia aici se află, pentru că noi încă, mulți dintre noi nu suntem pregătiți să adoptăm AI tocmai din perspectiva asta. AI la nivelul în care să vedem, totuși, un impact mult mai semnificativ în business. Este faptul că încă e haos în companiile noastre la nivel de date. Da? Și cred că aici trebuie să investim foarte mult de acum înainte. Tot aici să punem concluziile. Și aici, tot aici să punem concluziile. Deci, efectiv, ne ducem spre zona de marketing intelligence. Adică peste tot ce făceam astăzi, până astăzi, la nivel de digital marketing, acum trebuie să integrăm inteligența artificială care să înțeleagă campaniile, să le poată automatiza, să înțeleagă reacția audienței la campaniile noastre. Bun. Și vă dau câteva exemple. O să înțeleagă care este clientul meu ideal, bazat pe datele de profitabilitate. Și o să fac adaptarea campaniilor în timp real, în funcție de lucrul acesta. Sau care este probabilitatea ca un client să renunțe la serviciu sau produsul meu
în următoarele 30 de zile, adică predicții. Bun, și revin aici la fundație, colectarea și centralizarea datelor. Deci, asta, să zic, e una din lecțiile majore cu care să plecați astăzi de aici, să vă gândiți clar cum compilați datele și cum colectați datele în compania voastră. Dacă nu folosiți un CRM, deja sunteți ani lumină de adoptarea AI într-un mod semnificativ. Deci sunt niște, hai să spunem, lucruri de bază pe care trebuie să le avem în compania noastră, să fim mult mai structurați la nivel de date. Vreau să vă dau niște tool-uri foarte... Câți ați auzit de Nano Banana? Pare așa un nume super exotic. Este ultimul model de generare de imagini de la Google, de la DeepMind, laboratorul de AI de la Google. Este legat de Google Gemini și puteți să folosiți acest model pentru că este absolut fabulos și vă recomand să intrați în Gemini. Și apropo, dacă vreți opinia mea personală, ce am remarcat în ultimele luni, Gemini 2.5 este peste ChatGPT 5. Adică, cel puțin, le testez în paralel pe ambele și mi se pare că de departe, la multe task-uri, bate ChatGPT. La video, FreePic, Runway, Kling AI, VO3, tot acelor de la Google, Descript. Și aici este... Momentul să concluzionăm. Da, iarăși un aspect important, modelul ideal. Nu vă bazați exclusiv pe inteligența artificială și pe rezultatele pe care aceasta vi le dă, așa cum spune și Tudor, are halucinații, poate să ofere date eronate. Întotdeauna trebuie intervenție umană, trebuie să veniți cu tonul brandului vostru, cu emoția voastră. Deci, întotdeauna să aveți intervenție umană asupra rezultatelor pe care AI vi le dă și după aia voi le integrați în campaniile de marketing. Și ajung la final. În control se duce AI-ul, poate discutăm data viitoare. Dar ăsta e un exercițiu așa de fun la final. Puteți să intrați pe ChatGPT, încărcați logo-ul companiei voastre și băgați genul ăsta de prompturi și vă generează niște lucruri super cute. Și încă un aspect, puteți să vă lansați podcastul companiei voastre în câteva minute cu inteligența artificială, un podcast efectiv în care aveți doi interlocutori care povestesc despre diverse subiecte pe care voi le introduceți. Și aici, de o parte aveți cod de QR, acces la datele mele de contact în partea din dreapta și în partea din stânga este podcastul care deja este live pe Spotify. L-am făcut weekendul trecut în doar 15 minute. Și vă provoc să ascultați primul episod și să-mi spuneți ce părere aveți. De fapt, este toată informația pe care eu nu v-am livrat-o astăzi pentru că n-am avut suficient timp, discutată de doi simpatici în limba română și o să chiar vă rog să-mi dați un scurt feedback. Puteți să faceți asta inclusiv voi, foarte rapid. Îmi scrieți și vă spun cum. Mulțumim foarte mult, Ciprian, în aplauzele dumneavoastră. Dacă avem două întrebări pentru Ciprian legate de influența inteligenței artificiale asupra marketingului și modificarea marketingului, schimbarea lui este momentul acum. Puteți ridica doar mâna și îmi spuneți. Dacă nu, te rog, Claudia. Mi-a atras atenția cu partea de podcast. Bine, și cu alte lucruri. Dar întrebarea mea este, în condițiile în care eu urmăresc un podcast pentru persoanele care fac acel podcast, care este plusul pe care îl aduce un podcast făcut de inteligență artificială? Este parte de fapt, din omnichannel marketing. Adică astăzi o bucată de conținut, de exemplu un articol pe care tu îl creezi în companie, de cele mai multe ori cu AI, dar și cu intervenție umană, ideea e să-l duci pe cât mai multe canale cu putință. Da? Să-l transformi în video, în short video, să-ți faci un podcast cu conținutul respectiv, să-l duci mai departe. Eu cred că poate să fie un tool extraordinar de educare a clienților tăi.